minute facem numai cineva care vrea să laude. Vrea să laude noi. La noi mai puțin ținem. Nu știu cum la voi, la noi Moldova mai puțin cât? 30 minute? Bravo! Hai las 30 când și nu mai bine este și nu știe. Acolo, doamna, la dumneavoastră ați aplaudat cât ține la dumneavoastră? Doamna care ați aplaudat? Cât tot 30 de minute și la dumneavoastră. Voi aruncați cifrurile la întâmplare, e șetrie, e coloșesă. Și ne dă mai mult. Nu, vă spun că, într-adevăr, asta numai cineva care vrea să laude. Dar eu am aflat un studiu că, de fapt, iată, toți aveți copii, sau o bună parte aveți copii, că copiii se nasc din ovulare atunci când vine spermatozoid, dar cel care vine primul. Da? Adică acel care e campion, da? Numai primul spermatozoid, aici este campionul. Și ceilalți ăsta sunt loserii. Ia ca, de exemplu, ia că așa arată campionul. Așa arată campionul, așa arată campionul, așa arată campionul. Așa arată campionul. Și mie mi-a fost tot timpul interesant, dacă așa arată campionul, cum arată și ceilalți care au venit pe urmă, 2, 3, 4, cei care la urmă. Eu cred că erau la mine, dacă eu, sincer, dacă am înnotat eu cel mai repede și am ajuns primul la ovul acolo, eu am înnotat, dar eu mă tem de adânc. Eu cred că și ceilalți acolo făceau laba într-o parte, dar noi nu ne ducem la adânc și noi rămânem aici, nici nu ne ducem mai departe. Eu cred că și ceilalți erau așa, eu când o notam, sincer, eu o notam schinarele, făceam ca delfinul, eram așa, cum încem. Pentru că eu sunt campion, da? Dacă vă închipuiți cum a fost la David Popovici,